Salutare, drăguții mei! Dacă tot m-am decis să fac vlog, vreau de fiecare dată să vin cu ceva nou pentru voi. Astăzi vă voi recita o poezie compusă de mine despre pandemie, despre acest virus nemilos. Dintr-o dată pandemia a întristat România. Dar oare până în COVID omul era fericit? Era și nu se gândea că ar veni năpastă rea, că vor fi restricții multe și vor muri zeci și sute, mii și zeci de mii de morți, de la bunici la nepoți. Corona, virus pribeag, de ce mi-ai pe cine mi-e drag? De unde ai apărut? Meleaguri ai străbătut. Ce ai cu semenii mei? Și de pe pământ ei? Corona, tu nu ai tată? Cum ar fi și el să zacă și să plângă mama ta că a murit de boală grea? Corona, tu nu gândești câtă lume amărăști. Du-te de unde ai venit, pleacă, dispari, vis urât.